aceste momente vedeți în direct imagini de la Alba Iulia, acolo unde a ajuns premierul Ilie Bolojan înainte de parada de acolo. Se aud huiduieli. A dat salutul Ilie Bolojan, este cel mai înalt oficial al statului român care este prezent la această paradă de la Alba Iulia. Ascultăm. Onorată asistență, muzica militară a Diviziei 4 Infanterie Gemina va intona imnul național al României. Urmează constituirea dispozitivului pentru defilare. Imnul României cântat la Alba Iulia, dar am auzit huiduielile în care a fost primit premierul Ilie Bolojan. I s-a stricat demisia.
Și, din păcate, aceste huiduieli au acoperit inclusiv imnul. Cred că este un moment unic, nu știu, când în momentul intonării imnului se aud huiduieli, se aud înjurături și se aud fluierături. Un lucru care, din punctul meu de vedere, este nepermis nici măcar pentru cei care se revendică patrioți și suveraniști. Nu în momentul intonării imnului, indiferent de oficialii care sunt prezenți. Nici măcar atunci când era huiduit Traian Băsescu, fostul președinte al României, sau în alte momente tensionate, în momentul intonării imnului nu se auzeau huiduieli. Din nefericire, acest lucru s-a întâmplat astăzi la Alba Iulia. Colegii noștri, Mihaela Bârzilă și Laurențiu Rădulescu, sunt acolo. Venim la voi, am văzut aceste momente, huiduieli puternice la adresa premierului Ilie Bolojan. De cealaltă parte l-am văzut pe președintele Nicușor Dan, mai bine de 2 ore a stat și s-a fotografiat cu românii din capitală. Mihaela, Laurențiu, venim la voi. Bună ziua, Andreea, bună ziua tuturor! Nu mi-amintesc să fi văzut vreodată huiduieli atât de puternice în timpul intonării imnului de stat, Laurențiu. Da, bună ziua, încă o dată la mulți ani de aici, de la Alba Iulia. Poate singurul sau unul dintre cele mai regretabile lucruri, haideți să spunem așa, a fost momentul în care am văzut, am ascultat cu toții, România a fost intonată aici la Alba Iulia. Importanța imnului, cred că nu mai are rost, nu mai are sens să o comentăm noi, dar un imn care, bună parte din el, a fost acoperit de acest huiduiel care a fost primit premierul Ilie Bolojan. Din momentul în care a coborât din coloana oficială și a parcurs pe jos traseul până la întâlnirea cu militarii pregătiți pentru paradă, Ilie Bolojan a fost huiduit tot timpul, era împreună cu șeful apărării României, șeful statului major, generalul Gheorghiță Vlad. A fost primit cu căldură de primarul din Alba Iulia când a urcat la tribună, însă din mulțime s-au auzit huiduieli. I s-a cerut demisia, așa cum auziți și dumneavoastră, de altfel au avut grijă cei care au fost mai devreme dimineață și au mărșăluit prin Alba Iulia să afișeze un banner mare chiar vis-a-vis de tribuna oficială, să fie siguri că au înțeles mesajul pe care au vrut ei să-l transmită. Dintr-un minut în altul trebuie să spunem, tocmai pentru a sta de vorbă și cu invitatul nostru, se constituie de fapt blocul de paradă, o paradă formată, dacă ne puteți spune bună ziua și la mulți ani încă o dată, din câți militari și cam ce vom putea vedea în mare astăzi aici în Alba. Bună ziua, la mulți ani România, la mulți ani românilor de pretutindeni. Sunt locotenent colonel Adrian Dincea, reprezentant al comandamentului Diviziei 4 Infanterie Gemina. Astăzi, Armata României prezintă onorul prin peste 1000 de militari care vor defila pe bulevardul Alba Iulia și peste 70 de echipamente tehnică militară care vor prezenta onorul privitorilor din piață și oficialităților din piață. Trebuie să spunem în primul rând că vor fi imagini spectaculoase pe care inclusiv Antena 3 CNN le va oferi, imagini cu militari, cu tehnică de luptă. Nu știm încă sigur, dar noi cu Mihaela vorbeam ceva mai devreme, încă sperăm să vedem și aviația. Vremea pare să facă ceva probleme acolo la Câmpia Turzii, de unde, în mod normal, ar fi trebuit să decoleze avioanele de tip F-16. Iată și startul paradei de aici, de la Alba Iulia. Salut pe locuitorii din Alba Iulia care au ieșit în număr foarte mare pe străzi. Le spunem încă o dată la mulți ani de Ziua Națională tuturor românilor. Este o zi de care trebuie să ne bucurăm dincolo de toate tensiunile. Este o zi care ar trebui să fie simbolul unității, al solidarității în vremuri dificile. De altfel, premierul Bolojan, în mesajul pe care l-a dat mai devreme, vorbea despre greutăți, vorbea și despre faptul că dacă fiecare își face treaba acolo unde este treaba fiecăruia, se poate numi că este o formă de patriotism și ne putem demonstra dragostea de țară prin ceea ce facem, prin profesionalismul de care dăm dovadă. În aceste momente sunt mii de oameni pe străzile din Alba Iulia, este o mulțime impresionantă, o mulțime frumoasă, sunt decorate balcoanele, sunt oameni la geam, la balcon, peste tot aici în centru, de-a lungul traseului și este impresionant ceea ce vedem. Vom vedea cea mai modernă dotare a
Armatei Române la această paradă, așa cum s-a întâmplat și la București, dar vom vedea și viitorii militari care au datoria să apere țara și care au jurat credință patriei și drapelului. O să revin eu la invitatul nostru de această dată, pentru că parada, iată, a debutat în urmă cu foarte puțin timp, o defilare care este deschisă de generalul major Bogdan Cernat. Domnul general major Bogdan Cernat este comandantul Diviziei 4 Infanterie Gemina, unitate de mare tradiție în istoria armatei române. Suntem purtătorii numelui Legiunea 13 a Gemina, care a fost dislocată în Dacia la începutul mileniului 1, în semn de recunoașterea continuității structurilor militare în garnizoana Alba Iulia până în zilele noastre. Știți că m-am documentat și eu puțin despre domnul general în momentul în care am văzut că este o onoare până la urmă a militarilor să deschizi o asemenea paradă care este dedicată lor, dar care este dedicată și dumneavoastră, oamenilor de rând din întreaga țară. Generalul Bogdan Cernat, pe parcursul carierei de ofițer, a participat la mai multe cursuri de carieră, atât în țară, dar și Colegiul de Război al Forțelor Terestre din Statele Unite ale Americii. Experiența internațională a comandantului Diviziei 4 Infanterie Gemina presupune cursuri și activități internaționale, conducerea structurilor multinaționale la nivel european, participare în... Moment spectaculos, mă iertați, domnule locotenent colonel, s-au pregătit confetii tricolore spre bucuria miilor de copii care sunt aici, alături de părinți, alături de bunici. Au venit cu stegulețe tricolore. E impresionant să vedem pe cei care defilează acum. Haideți să Asociația de Reconstituire Istorică Ferdinand I. Ce putem vedea în momentul de față, pentru că sunt niște militari care fac deliciul publicului de fiecare dată în momentul în care vin, susțin anumite ceremonii, participă la anumite spectacole uneori. Ceremoniile militare organizate astăzi de Ziua Națională, pe lângă militarii și specialiști din cadrul structurilor din Sistemul Național de Apărare, sunt sprijinite și de asociații de voluntari care astăzi în fața publicului prezintă detașamente de reconstrucție istorică, voluntari care s-au pentru aceste evenimente, care au încercat să recreeze ținutele și armamentul specifice momentelor Marii Uniri din 1916-1918, momente pe care noi le putem surprinde astăzi la defilare în fața privitorilor. Discutam înainte, Mihaela, cu invitatul nostru de a intra în această transmisiune în direct despre ce înseamnă antrenamentul militarilor pentru astfel de paradă, indiferent că vorbim despre Alba Iulia, că discutăm despre București, săptămâni întregi și de antrenamente, de muncă. De la televizor să știți că se vede cumva mai ușor genul acesta de antrenament. Cât de dificil e să bați pasul de paradă într-un astfel de context, de detașament, și putem discuta, bineînțeles, inclusiv despre încărcătura emoțională pe care am văzut-o inclusiv la tinerii militari aflați aici. Pregătirea unei ceremonii începe nu cu zile, nu cu săptămâni și nu cu luni înainte de aceste evenimente. Pregătirea începe cu ani înainte, în momentul în care militarii îmbracă haina militară, în momentul în care învață să poarte bocancii și gradele pe umăr. Sunt ani de antrenamente, ani de disciplină, ani de ordine pe care militarii le pun la dispoziția țării pentru a fi mereu în măsură să iasă la activități la un înalt nivel de pregătire. Pentru această ceremonie, activitățile de pregătire și de antrenament au început cu săptămâni înainte de data de 1 decembrie. Mecanismele sunt foarte complexe pentru a asigura prezența și cazarea acestor detașamente numeroase. Să vă întrerup că o să am o rugăminte mare la dumneavoastră, să dați așa puțin din casă, vă mai aduceți aminte anul și care a fost prima defilare a dumneavoastră? Prima defilare a început în anii 90, în timpul cursurilor liceului militar de la Breaza, pentru mine. La momentul respectiv era liceu militar. Astăzi, purtătorii tradițiilor s-au devenit colegii militare.
În spatele nostru avem tinerii de la Liceul Militar, de la Colegiul Militar din Cetatea Marii Uniri din Alba Iulia, care peste ani vor fi conducătorii acestor detașamente care defilează la ceremoniile de 1 decembrie. Am văzut mai devreme Asociația de Reconstituiri Istorice, domnule locotenent colonel, au fost multe momente care au fost reconstituite aici la Alba Iulia la 107 ani după Marea Unire. E important ca ai noștri copii să învețe istoria și să înțeleagă că facem parte din istorie cu ceea ce lăsăm în urma noastră. Ne povestați înainte de a intra în transmisiunea noastră că ați venit cu fata dumneavoastră la parade. Ce-o învățați? Patriotism și dragostea de țară, domnule locotenent colonel. Valorile și respectul pentru valorile naționale se învață și în familie și pe băncile școlii. Toți participanții care sunt astăzi în stânga și în dreapta bulevardului sunt oameni care cu siguranță respectă valorile naționale, oameni care își aduc recunoștința prin participarea la aceste evenimente, recunoștința pentru înaintașii noștri. Sunt oameni care au respect pentru valorile naționale, dar sunt și copii care în fiecare zi învață de la familie, de la școală, cum este să îți respecti istoria, cum este să-ți respecti tradițiile, să-ți respecti valorile, prin activități, participând la aceste activități în publice în care România își pune în valoare valorile, disciplina și cuvântul valoare, un cuvânt foarte important pentru armată, un cuvânt foarte important care până la urmă ar trebui să fie pentru fiecare dintre cei care trăiesc în această țară, care trăiesc în România, valoare într-un context destul de dificil. Mihaela, vorbim despre un război la graniță pe care țara noastră îl are, discutăm despre un interes uriaș de înarmare într-un timp cât mai scurt. Pe de altă parte, vedem și aceste tensiuni sociale pe care nu avem cum să nu le luăm în calcul, nu avem cum să nu le filmăm și care uneori, din păcate, își pun amprenta asupra acestor valori pe care ar trebui să le susținem. Din păcate au fost și foarte multe fake news-uri, o avalanșă de fake news-uri, în special în ultimele săptămâni. A fost folosită și imaginea armatei române în aceste fake news-uri. Ce simte un militar, domnule locotenent colonel, în aceste vremuri complicate, în vremuri în care românii, mulți dintre ei, se tem că băieții ar putea fi trimiși să lupte, că așa li se spune insistent în mediile sociale? Aceste valori și aceste sunt românii sunt purtătorii militarii români sunt purtătorii ai mesajelor și ai imaginii României în afara teritoriului național. Suntem în spatele nostru defilează oameni care au misiuni internaționale și care știu ce înseamnă să fie ambasadorul valorilor românești în plan european, la nivel mondial, prin misiunile pe care le execută pe diferite continente, în zonele fierbinți ale globului. Sunt oameni care reprezintă cu succes și cu demnitate imaginea Uniunii Europene pe alte continente, luptă sub steagul NATO atât în Europa cât și în misiuni pe alte continente, în cadrul misiunilor independente sau în cadrul detașamentelor cu care România se mândrește în țările de pe flancul estic. Vor fi astăzi și militarii polonezi alături de militarii români la această defilare de la Alba Iulia. Cât de importantă este buna colaborare cu partenerii dumneavoastră din țările aliate în aceste vremuri complicate? Cât de importantă este susținerea oamenilor, susținerea românilor pentru moralul dumneavoastră? Această susținere și acest sprijin are două dimensiuni. Pe de o parte, românii participă cu forțe și mijloace în Polonia și în țările NATO pentru creșterea prezenței și posturii defensive în contextul situației speciale de la frontierele europene. Sunt militari care desfășoară activități, militari români care participă la
detașamente în afara României și avem cinstea și onoarea să găzduim detașamente multinaționale formate din militari polonezi, din militari francezi pe teritoriul național, care au misiunea de a se instrui împreună cu militarii români, care dovedesc de fiecare dată că sunt în măsură să îndeplinească standardele comune, să lupte împreună, să dovedească că sunt interoperabili la nivel de proceduri și la nivel de tehnică cu partenerii noștri care ne sprijină, așa cum și noi sprijinim alianța, fiind un pol de stabilitate în această zonă. E un moment bun această paradă, Laurențiu, să vadă românii dotarea forțelor de intervenție, cele mai noi echipamente pe care le-au achiziționat în ultima perioadă, să vadă unitatea lor și faptul că sunt aici pentru români. Sunt impresionante imaginile pe care le vedem la paradă. Vă mărturisesc că pentru mine personal este prima paradă pe care o văd așa de aproape, din stradă. Până acum eram obișnuită să găzduiesc emisiile speciale din studio și este cu adevărat extrem de emoționant ceea ce văd aici. O să revin în momentul de față pentru a descrie ceea ce se întâmplă chiar în spatele nostru, pentru că defilarea terestră a luat sfârșit, din câte reușesc să-mi dau seama. Așteptăm tehnica de luptă. Ce putem vedea astăzi din acest punct de vedere? Imediat după încheierea defilării cu trupe a militarilor care au trecut prin fața privitorilor, urmează defilarea mijloacelor tehnice, care este deschisă de tehnica din dotarea forțelor terestre. Comandantul acestui detașament de tehnică este generalul de brigadă Nicolae Oros, locțitorul comandantului Diviziei 4 Infanterie Gemina. Astăzi, înapoi acestuia, se vor alinia echipamente moderne din cadrul structurilor forțelor terestre, din cadrul instituției, celorlalte instituții din cadrul Sistemului Național de Apărare. Vor fi echipamente din dotarea Inspectoratului pentru situații de urgență. Cele mai semnificative echipamente care vor defila prin fața publicului sunt mașinile de luptă blindate din dotarea Armatei Române, precum și cele ale deținute de partenerii noștri polonezi. Vom vedea sisteme de artilerie, lansatoare de rachete care vor defila prin fața publicului. Sunt prezente astăzi și sistemele și echipamentele destinate sprijinului logistic pentru transportul materialelor, muniților și ale personalului la nivelul unei acțiuni militare. Este tehnică interoperabilă, tehnică complexă, tehnică nouă ce a intrat în dotarea Armatei Române în ultimii ani. Am văzut în momentul de față, de fapt continuă să treacă pe bulevard autoturisme care sunt folosite de cele mai multe ori, în majoritatea timpului, de către forțele pentru operații speciale. Sunt autovehicule blindate ușor, extrem de mobile, atât de necesare pentru cei din forțele de operații speciale, dar și pentru infanteriști, pentru că în cadrul unor astfel de antrenamente sunt necesare astfel de mijloace blindate, iar ceea ce cred că văd acum sunt Piranha 5, este cumva mândria, haideți să-i spunem așa, Armatei Române. Este un transportor blindat care este folosit și am putea spune că este unul dintre cele mai bune transportoare blindate, din câte spun specialiștii, folosite în teatrele de operații. Vom avea ocazia să vedem și forțele speciale la această paradă de la Alba Iulia, îmbrăcate în cele mai noi costume de camuflaj care îi protejează pentru operațiuni speciale multiple. Sunt capabili să treacă chiar și prin foc cu acest tip de uniformă specială pe care o au în dotare. Intrate în dotare în anul 2025, dacă nu mă înșel, aceste transportoare sunt în dotarea batalioanelor de infanterie din cadrul Marii Unități Bistrițene. Sunt transportoare blindate, așadar, Piranha 5, Piranha 3, autovehicule de luptă blindate pe roți, care fac parte din categoria vehiculelor tactice. Spuneți-ne, vă rog,
continuă, da, iată, tehnica de luptă să treacă prin spatele nostru. Cât de dificil este un astfel de antrenament pentru a lupta pe astfel de vehicule blindate? Aceste vehicule blindate sunt niște echipamente foarte complexe, sunt destinate pentru a asigura protecția personalului pe timpul deplasărilor tactice, în primul rând. De asemenea, pot asigura și la standarde și interoperabilitate cu partenerii noștri, pot asigura comanda și controlul conducerii trupelor în acțiunile militare. Principala misiune a acestor transportoare este să asigure manevra forțelor, să asigure mobilitate, dar concomitent cu protecția trupelor pe care le transportă. Fiecare transportor are un echipaj format din 3 militari care asigură operarea tehnicii și executarea focului cu armamentul din dotare și poate transporta până la 9 militari, membrii acelei grupe de infanterie pe care o sprijină acest autovehicul de luptă. Sunt echipamente cu care Armata României se mândrește pentru că sunt foarte noi, sunt foarte fiabile și sunt un sprijin foarte, foarte apreciat de către militarii din forțele de manevră la nivelul batalionelor de infanterie. Brigada 81 mecanizată din Bistrița a avut o contribuție la această defilare semnificativă. A avut în blocul de defilare 2 batalioane care au defilat cu militari. A asigurat și garda de onoare ce a întâmpinat premierul la începutul ceremoniei și după cum ați văzut și aceste echipamente, mașini de luptă moderne pe care le are în dotare, pe care le exploatează și le întreține la cele mai înalte niveluri. Foarte important mi se pare, domnule locotenent colonel, să știe românii noștri că sunt și mai bine protejați militarii români în aceste noi vehicule care au intrat în dotarea armatei române. Fiecare echipament, fiecare categorie de tehnică este gândită încă din momentul în care se solicită achiziția pentru o anumită misiune. Asta înseamnă că pentru fiecare tip de misiune, inclusiv pentru sprijin sanitar, pentru transport, pentru protecție, pentru manevră, pentru transportul materialelor, pentru fiecare misiune pe care o îndeplinesc militarii, echipamentele trebuie să fie adaptate. Din acest motiv putem vedea astăzi Piranha 5, din acest motiv avem Piranha 3, fiecare dintre ele are o Avem probleme cu transmisiunea în direct de la Alba Iulia, de acolo de unde a început această paradă militară, dar care am văzut în deschidere huiduielile din timpul imnului. Huiduiel pe care le-a primit premierul Ilie Bolojan, prezent și de dimineață în capitală. Premierul a mers apoi la Alba Iulia. Am văzut huiduit chiar și în timpul imnului. Din informațiile noastre și îi rugăm pe colegi să ne spună când avem imaginile pregătite. În spate erau susținători de lui George Simion, cel care i-a instigat, probabil. Așteptăm să vină detaliile mai multe. Au rămas alături de noi doamna Eliza Ene Corbeanu, avocat. Mulțumesc, domnul colonel în rezervă SRI Tudor Păcuraru. Doamna Ene, încep cu dumneavoastră pentru că am văzut aceste huiduieli chiar și în timpul imnului. Momentul acela în care orice s-ar întâmpla îți arăți dragostea și respectul pentru țară. Mă gândeam acum cât de mult ne-am schimbat ca popor. În 1918 la Alba Iulia se adunau 100.000 de români și strigau unirea cu România și era așa o mare bucurie și un patriotism pe care, să spunem, chiar dacă nu reușeau să le expună cum le expunem noi astăzi, cred că era mult mai sincer. Intonarea imnului în orice țară e un moment solemn și indiferent cât de mult îți displace sau nu un conducător
conducător, un politician. Sunt reguli nescrise pe care ar trebui să le cunoască oricine. Nu se huiduie în timpul intonării imnului național, nu se vorbește, se respectă. Este vorba de respectul pe care îl ai față de drapel, față de imn, față de țară și față de această zi până la urmă, pentru că este un moment de sărbătoare și, repet, Alba Iulia este un oraș emblematic pentru ce a însemnat unirea celor trei provincii, cu unirea Banatului, Transilvaniei și a Crișanei cu România. Dacă am fi stat să ne uităm cu atenție la această zi și ținând cont de cine este prezent acolo la Alba Iulia, cine și-a adus susținătorii, Călin Georgescu, George Simion, Diana Șoșoacă, înțelegem că în acea mulțime mare de oameni care au venit cu inima deschisă să vadă această paradă militară, sunt foarte mulți oameni instigați de cei pe care vi-am enumerat să strice tocmai astfel de momente. Indiferent de cine este prezent acolo, indiferent de mulțumiri sau de nemulțumirile pe care le avem față de clasa politică, față de un om politic anume eventual, cred că este de nepermis ca în timpul intonării imnului să vedem astfel de huiduieli și astfel de momente. Și am rămas cu imaginile în direct, domnule colonel Tudor Păcuraru. Vedem parada impresionantă de la Alba Iulia. Explicați. În momentul de față defilează armata poloneză cu mașini de luptă a infanteriei similare cu ale românilor. Sunt mașini de luptă Piranha 5. Au un tun automat de 30 de milimetri, sunt mașini de luptă grele, la 40 de tone și bine protejate. În spate vin sistemele de tragere a artileriei. În momentul de față sunt artileriștii armatei române care au defilat cu sisteme ATACMS, rachete cu raze de acțiune între 50 și 500 de kilometri. Ia să vedem ce mai vine acum. Sunt camioane din dotarea armatei române, sunt camioane Iveco produse la Petrești, Dâmbovița. Armata română are circa 1100 de asemenea camioane. Ele au înlocuit în bună măsură vechile camioane DAC și Roman din anii 80. Da, așa cum spuneați, domnule colonel, armata poloneză, am văzut și la București reprezentanți ai țărilor și Macedonia. Doamna avocat, premierul Ilie Bolojan a vrut să meargă și la Alba Iulia și vedem, de obicei își cam împărțeau, își cam alegeau, rare au fost ocaziile în care să vedem că un demnitar merge în ambele părți. În acest an nu avem ministru al apărării plin, avem un interimar. Probabil că acesta a fost și motivul. Chiar face un tur de forță astăzi, primul ministru. De admirat, pentru că sunt convinsă că se aștepta ca mulțimea să-l primească, nu știu dacă la o asemenea intensitate, dar categoric cu acea răceală cu care ne-am obișnuit deja. Și repet ce spuneam și mai devreme, este nevoie de prezența oficialilor la genul acesta de evenimente. În lipsa unui ministru al apărării, categoric statul român trebuia să fie reprezentat. Este foarte bine că a mers primul ministru al României. Sunt convinsă că marea majoritate totuși a oamenilor adunați acolo pentru paradă nu și-au exprimat nemulțumirea prin huiduieli în timpul intonării imnului. Așa cum spuneam la începutul emisiunii, sunt acele tabere ale opoziției care cumva s-au încrucișat sau unele cu celelalte și cu oamenii veniți să vadă doar parada. Dar este regretabil în sine acest eveniment. Mergem acum înapoi la colegii noștri în direct, acolo de la Alba Iulia, Laurențiu Rădulescu și Mihaela Bârzilă, pe aceste imagini. Și capturarea unor infractori periculoși. Da, într-adevăr, și simt nevoia să facem un ușor round-up, haideți să-i spunem așa, ceea ce am văzut până acum, trupe terestre, forțe speciale, de asemenea tehnică de luptă. Peste 1000 de militari, ne spunem. Peste 1000 de militari, peste 70 de mijloace tehnice care trec astăzi prin fața privitorilor din Alba Iulia. Am asistat la defilarea, la trecerea partenerilor polonezi cu transportatoarele blindate pe care le au
dislocate în România în cadrul brigăzii multinaționale. Am asistat la vehiculele de transport materiale și de recuperare a tehnicii militare pe care o au în dotare militarii din forțele terestre române. Am observat, am văzut vehiculele ușoare blindate ale forțelor pentru operații speciale. Am putut vedea sisteme de artilerie și lansatoare de rachete din cadrul operate de militari din cadrul forțelor terestre ale armatei române. De asemenea, din cadrul brigăzii multinaționale am văzut blindate Piranha 3 destinate transportului personalului în condiții de siguranță, care asigură protecția personalului și manevra în condiții de siguranță. În prezent, în spatele nostru, a început defilarea, trecerea echipamentelor operate de instituțiile din cadrul Sistemului Național de Apărare. E vorba de Inspectoratul pentru Situații de Urgență, pentru detașamentul jandarmeriei și ale pompierilor. Ca în fiecare an trebuie să continuăm spunând acest lucru, ca în fiecare an, atât la București cât și la Alba Iulia, vedem nu doar militari, ci inclusiv reprezentanți ai Ministerului Afacerilor Interne, ai SPP, ai SRI. Am văzut pe acești militari defilând. Acum discutăm despre autospeciale ale pompierilor, incendiilor și, din nefericire, astfel de incidente sunt din ce în ce mai dese. Sunt salvatori pe care îi vedem zilnic la muncă, zilnic la serviciu. Sunt oameni care își riscă viața până la urmă. Pe care să știți că i-au întâmpinat cu multă căldură locuitorii din Alba Iulia, turiștii veniți din toată țara și chiar din alte țări să fie prezenți aici, în orașul Unirii, într-o zi istorică, cum este ziua de 1 decembrie. Domnule locotenent colonel, ce vă doriți pentru România? Ce le urați românilor în acest moment? În contextul în care astăzi sărbătorim ziua națională, gândurile mele se îndreaptă către militarii care execută misiuni departe de casă, în primul rând, pentru că aceștia astăzi au sărbătorit departe de familii și departe de cei dragi și datoria noastră este să ne amintim de ei permanent, să le respectăm efortul și dedicarea, pentru că sprijină demersurile de consolidare a imaginii noastre la nivel internațional. Celor de acasă le transmit toate gândurile bune din cetatea Marii Uniri. Noi suntem aici pentru a lua emoția de la fața locului, pentru a simți vibrația trecerii tehnice prin spatele nostru și a vedea zâmbetul pe care ne-l transmit copiii prezenți în fața și în spatele nostru, la vederea acestor confeti multicolore. Ce simțiți, domnule locotenent colonel, noastră ca militar, nu acum, ci mai de mult când ați fost aici la paradă, în locul celor pe care vedem astăzi? Ce simțeați când treceați printre atâtea mii de oameni care vă salutau și vă transmitau susținerea lor așa din priviri? Fiecare dintre noi, în momentul în care îmbracă haina militară, îndeplinește diferite poziții conform pregătirii. Am început acum mulți ani cu defilarea la Arcul de Triunf din București. Astăzi ne aflăm în cetatea Marii Uniri cu misiunea de a promova imaginea și valorile instituțiilor militare, cu misiunea de a aduce un zâmbet și o bucurie pe fețele celor care astăzi ne privesc cu demnitate și care sunt alături de noi la sărbătoarea din Alba Iulia. Deși sunt vremuri complicate și
sunt îngrijorări legate de extinderea războiului. Sunt foarte mulți copii și tineri care se îndreaptă spre armată. Am văzut aici cadeți de la instituții de învățământ de prestigiu, de la Alba Iulia, de la Sibiu, au venit să participe la defilarea din capitala Unirii. Ce calități trebuie să aibă un tânăr pentru a îmbrăca haina militară? Educația militară în România este considerată ca fiind o educație vocațională. În principiu, tinerii care manifestă respect pentru valorile naționale au cea mai mare inclinație pentru a urma cursurile acestor instituții de învățământ. Liceele militare în trecut, astăzi, colegii militare au adus educația la nivel liceal, la un standard foarte ridicat. Sunt instituții care de ani de zile promovează integral la examenul maturității de la bacalaureat. Instituțiile de învățământ superior sunt aliniate la standardele de educație europeană, sunt vârful de lance al menținerii pregătirii Armatei României la nivelul partenerilor și constituie practic pilonul stabilității pentru sistemul militar. Și ne apropiem de finalul acestei parade militare, din câte reușesc să-mi dau seama. Haideți să ascultăm puțin din ambianța, cum spunem noi, a acestui eveniment, o paradă care a durat aproximativ 45 de minute. Iată muzica militară, din nou onorul dat autorităților și oamenilor de aici. Haideți să ascultăm. Doamnelor și domnilor, la finalul ceremoniei militare dedicate Zilei Naționale a României, muzica militară... Asta ar trebui să simțim mai des, domnule locotenent colonel, și vă mulțumim că ați fost român alături de România la această transmisiune. Vă mulțumim foarte mult și vă dorim putere să luptați pentru noi cu toată puterea dumneavoastră și să fie pace. Este cea mai mare dorință a românilor în zilele noastre. Cred că nu greșesc, Laurențiu, să fie pace, să fim sănătoși. Salutăm muzica militară a Diviziei 4 Infanterie Gemina, sub conducerea muzicală a capitanului Daniel Muntanu, care prezintă onorul la finalul acestei frumoase parade de la Alba Iulia. Și iată ultimă trecere. Încă o dată vă invit pe aceste imagini să închidem și noi această transmisiune. Ascultați-i și mai ales urmăriți-i pe acești militari. Premierul Bolojan, imaginile în direct, Mihaela Bârzilă și Laurențiu Rădulescu, mulțumim pentru transmisiune, suntem cu sufletul alături de militarii noștri. Să ascultăm ce se întâmplă. Iată din nou huiduieli la adresa premierului Ilie Bolojan în momentul în care acesta pleacă de la această paradă. Premierul a fost întâmpinat cu huiduieli și la sosire. Important de spus că printre miile de oameni care sunt prezenți acolo astăzi pentru a vedea această paradă sunt și cei aduși de George Simion, de Călin Georgescu, de Diana Șoșoacă, cei care au venit alături de așa zici suveraniști.
O parte dintre ei, din nefericire, au huiduit inclusiv în timpul în care se intona imnul de stat al României. Sigur, sunt multe nemulțumiri la adresa guvernului, la adresa premierului, multe măsuri nepopulare în ultima perioadă și este normal ca oamenii să aibă această nemulțumire și să o strige față de oficiali, însă este ceva ce am preferat să nu vedem, ca aceste huiduieli să se manifeste în timpul intonării imnului de stat. Și vedem în aceste momente pleacă mașina, dispozitivul în care premierul Ilie Bolojan este, după ce a fost huiduit și la plecarea de la parada de la Alba Iulia, a fost primit cu aceste huiduieli care, din păcate, au stricat și momentul imnului național acolo, atunci când toată lumea ar trebui să fie trup și suflet alături de militarii noștri. Și în contraimagine, dacă vreți, președintele Nicu Șordan a stat printre oameni mai bine de 2 ore. Premierul Ilie Bolojan a plecat imediat după ce a fost huiduit la paradă și pentru că domnia sa se întoarce la București, în capitală, unde premierul participă la recepția grandioasă pe care președintele Nicu Șordan pentru prima dată o organizează la Palatul Cotroceni, peste 2000 de invitați. O să vedem cum va fi acolo și vă rog, doamna Ene, facem concluzia după tot ce ați văzut acolo. Premierul huiduit, mulți oameni aduși, mulți oameni nemulțumiți de măsurile pe care premierul le-a luat, măsurile care le-au făcut viața mai grea în toate aceste luni. Ne spun o secundă, ne spun colegii noștri că au existat și momente în care Ilie Bolojan a fost și aplaudat. Așadar, cum era de așteptat, între cei care au fost prezenți acolo sunt oameni care apreciază faptul că guvernul încearcă să rezolve probleme din urmă. Pe de altă parte, sunt și români nemulțumiți de ceea ce s-a întâmplat în România în ultima perioadă. Este foarte interesant să vedem în paralel aceste două imagini în orașe emblematice ale României, cu 2 dintre cei mai importanți oameni ai țării, președintele României și primul ministru, care, cel puțin la prima vedere, ar trebui să fie primiți cu aceeași răceală sau cu aceeași dragoste de către popor. Și cu toate acestea, astăzi am văzut 2 manifestări total diferite față de acești 2 oameni. Cred că domnul Nicu Șordan este primul președinte al României care zăbovește atât de mult la ziua națională să facă poze cu oamenii care și-au dorit acest lucru, pentru că, după cum vorbeam și în pauză, oamenii sunt cei care au venit lângă președinte să facă fotografii, cei drept și vremea a ajutat, dar a fost extrem de deschis și extrem de comunicativ și prezent. Pe de altă parte, primul ministru Ilie Bolojan, așa cum spuneam, a fost primit cu acele huiduieli, categoric era incompatibilă cu orice apropiere de către oamenii prezenți acolo. Dar ca și fenomen social este interesant de analizat, pentru că cumva președintele Nicu Șordan a rămas în toată această perioadă oarecum detașat de măsurile nepopulare pe care le-a luat acest guvern, iar prin atitudinea pe care a avut-o astăzi, parcă a vrut să se distanțeze și mai mult de primul ministru. Cel puțin aceasta e imaginea pe care mi-a transmis-o mie. Ilie Bolojan a venit să încaseze, cum s-ar spune, toată această nemulțumire a poporului. Și oarecum, domnule colonel, și de înțeles, pentru că Nicu Șordan este cel care s-a opus majorării de TVA, de altfel primul mare conflict dintre cei 2, și tot președintele a și criticat măsurile, spunând de fiecare dată când a avut ocazia că se puteau lua și alte măsuri, nu să îngenucheze pe români. Această primă baie de mulțime a președintelui Nicu Șordan este o experiență interesantă, dânsul sper să o repete și dezumflă mult din pretențiile unora sau altora de a fi președinți aleși. Nu, acum este clar, românii stau alături de organele legale puterii de stat. În ceea ce privește participarea de la București, trebuie să constat cu tristețe că nu au fost reprezentați UDMR-ului printre oficialități. Boicotează ziua națională, cred că este un gest greșit, dar electoratul lor va trebui să decidă. În ceea ce privește huiduielile de la Alba Iulia, îmi pare rău, dar cei veniți acolo nu au priceput o chestie. O chestie simplă. Prim-ministrul Bolojan nu este la Alba Iulia o persoană fizică. El a venit în
virtutea funcției pe care o are, reprezintă statul român acolo. Să huiduiești statul român în timpul imnului național, halal patriotism. Din alt punct de vedere, am fost și eu invitat, am primit o invitație de la filiala AUR Râmnicu Vâlcea. Eu am luat-o drept o glumă din cauza faptului că mi se oferea un hamburger și o chiflă, transportul gratuit și, dacă pot dovedi activități patriotice cu poze pe telefon, păi stați puțin, că tocmai ne-ați spus ceva, domnule colonel, că dumneavoastră fiind în rezervă, oare ați avut colegi care s-au dus, cum de v-a găsit pe dumneavoastră și voiau să vă ia acolo cu hamburgerul? Sunt destul de cunoscut în Râmnicu Vâlcea, unde am avut tabere cu radioamatorii locali, cu cercetași de Râmnicu Vâlcea, o organizație puternică de cercetași. Probabil au dat pe undeva de adresa mea și mi-au trimis și mie invitația la o chiflă, la un hamburger și 100 de lei pentru activități patriotice. De la Călin Georgescu nu ați primit, nu? Invitații patriotice. De la Călin Georgescu n-am primit, numai de la AUR am primit. Sincer să fiu, eu am luat-o ca o glumă. Patriotism contra sumei de 100 de lei, iată efectul. Cam câți ori fi fost așa, doamna Ene, care să fie aduși acolo cu promisiune cu 100 de lei? Au pus invitația pe Facebook și comentariul meu că pare o glumă. Să nu fie mulți oameni care vin doar pentru că primesc chiar și o mică recompensă să se manifeste cum am văzut. Dumneavoastră ați spus că ați luat-o ca pe o glumă, nu știm ce au făcut alții care au primit această invitație. Chifla, exact. Chifla și hamburgerul. Și am ajuns la final. Vedem, sunt momente importante. A plecat de acolo premierul Ilie Bolojan. Începe însă la ora 17, la ora 18 de fapt este recepția și o să vedem premierul se întoarce. Vine în București să participe la recepția dată de președintele Nicușor Dan. În plus, președintele acum o să aibă și o întâlnire cu românii din diaspora. De la ora 16 va discuta Nicușor Dan cu românii din diaspora și nu uitați, va avea și un discurs de 1 decembrie de la recepția de Ziua Națională. Toate aceste lucruri le veți vedea aici la Antena 3 CNN. Mulțumim invitațiilor, doamna Eliza Ene Corbeanu, domnule Păcuraru, dumneavoastră celor de acasă că ați fost alături de noi. Rămâneți pe Antena 3 CNN, colegele noastre de la Decisiv vă așteaptă, rămâneți cu noi. La mulți ani încă o dată. Noul primar al capitalei